erau, să zic așa, 2008, 2007, 2008, 2009. Era o afacere bănoasă, o afacere pe care am făcut-o. De fapt, eu nu am făcut întotdeauna toate business-urile mele, dincolo de partea financiară, de raportarea la câștig și așa mai departe, au fost întotdeauna afaceri pe care le-am făcut strâns legat să placă. Adică nu am făcut niciodată o afacere doar de genul, nu știu, vii tu mâine și zici, hai să vindem niște palmieri, că am auzit că se fac bani. Nu am fost niciodată așa. Dacă nu am avut nicio înclinație către palmieri sau să-mi placă în fel palmieri, n-am, tocmai de asta, sărind dintr-una în alta, uite, eu, de exemplu, nu am făcut niciodată și nu m-am atins niciodată de afaceri criptomonede, chiar dacă știm că sunt la modă, probabil că sunt și viitorul, unii spun că sunt, alții